Bună seara și bine ați venit în această seară la familia Rusu! În această seară avem parte de un concurs special. Se numește concursul de rusinat pe jos. Și avem două probe. 3 probe, de fapt. 5 probe, îmi spune în caz că îmi spune că avem 5 probe. Așa, în care domnul Vlad Rusu și domnul Ștefan Rusu vor participa și își vor arăta calitățile lor de sportivi înnăscuți. Așa. Prima oară să vă prezint traseul. Veniți aici să vă prezint traseul, da? Și să vă prezint proba, prima probă, da? Traseul este acesta pentru echipa cu tricou galben și echipa cu tricou albastru, echipa Ștufilor și echipa lui Michi. Sau nu, echipa Ștefan și echipa Vlad, gata. Și vă voi face și o demonstrație prima oară. Vă voi face o demonstrație la ce trebuie să faceți la prima probă. Ca să... Acum am să încep, da? Dacă țineți cu echipa Ștefan, apăsați un buton de like pentru că se vine din această direcție, se face o dată, după care mergem pe jos, patru labe cu fundul sus, pardon, cu fundul sus. Da, și după care ocolim așa. E foarte simplu. După care ce facem iar? Vlad. Cine termină primul, da, aveți câte 5 ture. Cine termină primul e câștigătorul primei runde. Bun. Vă întoarceți pe... Eu m-am întors așa și m-am întors pe acolo, dar vă întoarceți pe același traseu, da? Bun. Startul este aici. Nu, startul este aici. În partea asta e startul și se începe de aici. Nu invers, de aici e startul. Așa. Pe locul, Ștefan, tu ai partea din stânga, Vlad în partea ta. Pe locuri, fiți gata. Start! Vlad aici, în partea asta, Vlad, nu, greșit aici, în partea asta. Hai, din nou, de la capăt. Așa, cu fundul sus, Vlad face corect. Hai, Ștefan are avantaj acolo. Hai, înapoi aici, înapoi. Nu așa, Vlad, aici trebuie să sari înapoi. Încă o dată. Nu te rămați obstacole. Și acum înapoi, uite așa ca Ștefan. Vlad. Domnul Ștefan a trebuit cu fundul sus. Hai, Vlad, hai. Ajunge, Vlad a suferit o accidentare. Și Ștefan a terminat prima rundă. Vlad trebuie să faci traseul înapoi. Bun. Acum proba 2, da? Ștefan, 1! Proba 2. Aveți câte 4 baloane? Da, trebuie să de fiecare. Da? Și ce o să facem noi e în felul următor. Voi o să stați întinși. Da, știu. Da? Și să agățiți și să luăm balane cu picior. O să stați întinși. Așa. 4 baloane de fiecare. 1, 2, 3, 4 baloane de fiecare. Eu vi le dau. Eu vi le dau. Balonul! 1, 2, 3. Eu vă dau baloanele și voi cu picioarele, fără să le atingeți, le băgați în coș. Cum adică cu picioarele fără să le atingeți? Fără să le atingeți cu mâinile, vreau să spun. Pune-le baloanele. Poftim? Baloanele în față, să le aibă la picioare. Baloanele trebuie să fie în față, bineînțeles. Vă rog frumos, scoateți baloanele de acolo. Eu am 3. E un număr impar față de Vlad. Hai că eu îți mai dau unul imediat. Dar vreau să iau... Uite acolo, Ștefan, la capul lui Vlad. Uite la capul lui. Și comic este amicul de Vlad. Ai băgat un balon, Vlad. Păi când dăm startul, nu acum. Dacă îmi dăm startul, hai. Hai, și eu vă dau baloanele. Țineți-o pe spate, eu vă dau baloanele la picioare. Stau aici între voi și eu vă dau baloanele, da? Care nu apucă să... Hai.
Stai, Vlad, că nu începe Bă, înainte. e foarte greu. Asta e și ideea, să ne distrăm. Am făcut două. Trebuie să te ridici. Fac lucință. Vlad, ce faci? Vă rog frumos, așezați-vă la locul vostru. Eu așezat locul meu și îmi pun mâinile sub cur. Mai lipsește un balon? Nu e ok. E chiar la umărul tău. Asta. De 4. Acum încep. Îmi pun balonul aici. Când vă zic eu start. Dar pot să-mi pun balonul aici? Ce că am un balon? În fața mea? Hai. Puteți să recădați să începem? Da. Pe locuri? Pe locuri? Bă, vezi să nu vibreze balonul și să se spargă. Fiți gata. Start. Ia balonul între picioare, Vlad. Ia balonul între picioare. Aoleu! Între picioare, domnule. Să joc de la capăt. Și n-ai voie să pui mâna pe el. Aia e. Ăla intra, dacă nu să ai, intra. Ce mai greu. Cu picioarele, Vlad, cu picioarele. 1, bravo, Ștefan. Ei! Vlad, ce faci, mă? Două! Vlad, nu trebuie să ți se... să miști cutia. Haideți, înapoi. Unu! De la cap. Dă-te mai în față, Vlad. Mai în față, mai în față, mai în față. Bă, fraților! Dacă țineți pe echipă... 1, Vlad, bravo, hai, next. Eu mai am încă două. Dați o... Bravo, Vlad, bravo, încă mai pe spate, lasă-te mai pe spate, fără să pui mâna pe el. O, ia! Să mor! Fuge balonul, asta e faza, că fuge balonul. Îl poți stabiliza dacă l-ai băgat în cutie și nu stă, e pentru că plutește. Gata, poți să-l pui să stea, că l-ai băgat. Hai, Vlad, nu băga așa, hai, dă-te mai în față, Vlad, așa, mai La în Ștefan față. mă refeream. Lasă-i să se chinuie, să vadă. Nu cu picioare. Ai picioarele scurte. Mai încearcă. Ai, bă, al patrulea! Aoleu! Mai încearcă, mai încearcă. În sfârșit! Că am amețit ăsta cu fraților. Nu știu ce să zic. Eu zic că o să câștig proba asta. Baloni. Ia, încă o dată. Yes! 3! Haide, Vlad, haide. Hai că poți. Hai că poți, Vlad. Hai că poți. Așa. Așa. Așa, așa, așa. Așa. Poți să-l ajuți că e intrat. E intrat, Hai îi bag. să-ți bagi asta. Ia altul, hai. Două, ia, încă unul. Îți joc drept. Dar du-te mai în față, Vlad, stai mai în față. Așa, hai. Yay! Mai încearcă. Bravo, Ștefan. Ștefanul câștigătorul. Hai, Vlad. Câștigi, hai, hai, hai. O să pun așa. Doar câștigător există aici. 3. Ia, și încă unul. Hai. Mai facem probe? Câte probe avem? După aia 5 ture de bucătărie. Ștefan, fă ordine pe aici, dă mașinile recuzitate de la primul. Ia-le și pe astea de aici. Încă puțin, Vlad, încă Pot, puțin. pot, să-ți fie mașini pe aici. Poți. Lasă-l. Ștefan, adună și mașinile astea. Bravo, Vlad, ai pus toate baloanele. Și toate bravo. baloanele au fost Bravo. puse. Bravo, bravo, echipa e cutia galbenă, mică, bravo, echipa albastră. Luăm recuzita. Iar acum 5 ture de bucătărie. Porniți de aici, aprindeți lumina. De aici, de aici, de aici, de aici. În seara asta am mâncat paste. Cine a mâncat paste? Cine a mâncat paste într-o seară? Să ridicem la sus. Vlad, înapoi, înapoi, înapoi. N-a dat start. Vlad, înapoi. Să pun start și să... Aveam un minut pauză. Hai. Aici este startul, aici este linia startului, la covor. Da? Pe locuri. Nu fiți gata.
contează cine ajunge primul, ci să rezistați 5 ture. Și să nu dărâmați bucătăria, bineînțeles. Pat! Am revenit înapoi după un mic accident suferit de sportivul Vlad. Reluăm această rundă, 5 ture de bucătărie, fără accidente și fără să dăm în bucătărie. Am înțeles, oricum, le repetăm, se repetă toată runda. Bun, pe locuri, nu fiți gata. Stop! Bravo! La 2! La 3! Să înțeleg că participanții... Du-te, că repetăm, du-te! Mai fă, du-te! Mai fac.